Bună ziua, dragii mei! Astăzi vreau să observăm împreună flacăra jucăușă a lumânării. Dacă ne uităm la flacăra lumânării, vom observa că în partea de jos este albastră, la mijloc are o culoare roșie-portocalie, iar în partea de sus, în vârf, flacăra are culoarea galbenă. Putem observa că flacăra are o formă alungită la ambele capete. Dacă voi lua o coală de hârtie și am să o mișc ușor lângă flacără, veți putea observa cum flacăra schimbă forma datorită mișcării aerului. Dacă nu mai mișc coala, observați că flacăra și-a revenit la normal, la forma ei alungită la ambele capete. Voi apropia palma de flacără și să știți că simt căldură. Nu o apropii foarte mult, dar dacă voi pune palma pe flacără, să știți că mă arde, mă ars. De aceea, voi nu trebuie să vă jucați niciodată cu focul. Ca să sting flacăra, aș putea să suflu cu putere în ea, aș putea să mișc coala de hârtie mai repede sau aș putea să o stropesc cu apă. Eu voi sufla cu putere în flacără și o voi stinge. După ce s-a stins flacăra, ați observat că a ieșit un fum. Acesta s-a ridicat, apoi a dispărut.